Salutare lume, eu sunt Sincron și bine v-am găsit la Survival Cubecraft cu episodul 1, pardon. Da. Normal, trebuie să fie un fail. Da. Cred că cei care s-au uitat la celelalte videouri ale mele pe care tocmai le-am șters de pe canal, pentru că erau foarte urâte. Așa. Veți ști că abia acum m-am apucat serios. Deci chiar m-am apucat serios. Nu mai fac niciun fail și am uitat să pornesc timerul. Așa, ok. Videourile nu vor fi chiar zilnice, dar vor fi destul de dese. Așa, sunetul. Sus. Așa, bun. Avem și muzică de background. Ok. Sper să vă placă această serie, pentru că dacă nu vă place, mor. Sincer, chiar mor, pentru că am filmat de N ori și nu mai pot. Sunt foarte stresat. Sunt un băiat stresat. 12 ani. Da. Episoadele vor fi de vreo 15 minute și seria va fi de vreo 15 episoade. Cred. Cel mult 15. I'm a failure. Da, I'm a failure. Încă nu mi-am cumpărat Minecraft-ul, deci da, poate nu spuneți că nu ți-ai cumpărat Minecraft-ul, ești un o să-mi cumpăr Minecraft în funcție de bani, că na, doar, na. Nu mi-l cumpăr pe frumoși, cred, probabil. Așa, deci, după cum vă spuneam, voi începe această serie ca urmare a seriei pe care am șters-o de 2 episoade. Sapling. Câine, javro. Cred că sunt destule lemne. Steve. I love Steve. Oh, fuck. De ce n-am făcut asta de prima? Acum să vedem unde să ne facem căsuța. Nu, mai întâi ne facem fac un pickaxe. Pentru că mai mult de un pickaxe n-am nevoie. Nu fac alte unelte din lemn, doar din piatră. Ok. Și las că facem alta. Stați mai puțin. Nu, lăsați, nu. Vreau să zic ceva. Sprite. Pardon. Cobblestone, sandstone. I need sandstone. Arată foarte tare sandstone. De-aia iubesc sandstone-ul. Cred că ar trebui să mă cheme Sandstone, nu Sincron. Și da, mă cheamă Sincron, deci sincrone. Prima oară... Oh, fuck you, Sand. Prima oară am vrut să fie ceva one, dar... eu și engleza, știi? Cobblestone. Stone. Yeah, I'm very cool. Am apucat cântat. Voi face episoade și cu alte jocuri, dar mai târziu. Vreau să termin mai întâi seria asta și să vă placă, că dacă nu vă place, degeaba mai fac. Oricum, o să fac destul des. V-am zis, aproape zilnic. Pentru că am și antrenamente și nu știu dacă o să le fac zilnic. Da, fac basket. Pardon.
Mm. Da. Cred că voi face voi căuta un cave și voi face casa în cave. Da, I'm a caveman. I am a caveman. I am a caveman. Caveman, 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 caveman. Și mare pickaxe-o, și mare pickaxe-o. Hai, încă două, încă una, încă una. Bine, mă, bravo. Sincronizare perfectă. Și acum tresesc cu sand. Damn. Oh, nu. Oh, nu. Dar mie îmi place sandstone-ul. Ok, jump. La 5 minute video, deci mai fac 10. Jump, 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 jump. Câine. Ce faci, mă? De ce ai fost de mine? Foc și de mine. Bă, câte javre. Bă, ești nebun, am nevoie de oase. Sprint. Ok, sugar canes. Wow, asta e mare. Păi, cred că mă voi duce acolo. Pe insula aia să-mi fac o casă. Da, ar fi bine. Ar fi super, super, super tare. Traversez oceanul ca să-mi fac o casă. LOL. Cam plictisitor, nu? Da, voi pune pauze și voi reveni când ajung. Da, am revenit. A fost foarte greu, deci, da, incredibil de greu, pe bune iar apă. Pe bune credeam că e plat. Oh, fuck. Hai mă. Hai mă, așa. Uite, frate, găini. Ori. Vreau un ou. Vreau un ou. Nu, vreau ceva de mâncare. Sunt foarte ciung. Cred că aici o să-mi fac căsuța. Și cred că era foarte bine dacă deschideam serverul și făceam PR. Da, normal. Oricum o să bag mapa pe server, deci... Oricum. Bun. Oh, nu, vine noaptea. Oh, nu, sunt un bot. Oh, nu, asta e găină. Oh, nu, mi-a dat mâncare. Oh, nu, dau naibii. Oh, da. A, știi ce? Pleacă. Și tu. Și tu. Și tu. Și tu. Și tu. Și tu. A, frate. Asta e stresant și... mi-e frică noaptea. Nu-ți auzi nimic. Trebuie să sap mai repede. Și am nevoie de un furnal. Să-mi fac charcoal. Nu, 2 furnale. Mă rog. Video a ajuns la 8 minute. Bun. Nu vreau să mă întind prea mult pentru că dacă mă întind prea mult o să fie nasol. I'm a fucking genius. Ai de ajuns pentru niște torți. Pleacă, mă. Și până atunci mă voi apuca să sap casa. Adică, doamne, să sap casa. 1, 2,
3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, ok, bun așa. Torțe ale lui. Oh, Doamne. Bun. O să fie o casă foarte tare, zic eu. Oh, bun. Și mai sap și aici. Bun. Și trebuie să stop. Dart. Nu e bun așa. Ok. Iar de aici we'll start the building. 1, 2, 3. Da, pun pauză și revin când termin aici. Da, am revenit. Am terminat de făcut chestia aia, adică căsuța, pus și o ușiță. Îmi place mie să fiu mai însingurață. Mi-am pus și ușă și chestii, chest gol, deci așa, mult wood și pressure plate și coal. Aici, coal. Da. Și ce mai ziceți? Da? Vorbesc singur, pe bune. Doamne. Doamne. Fail. Bun. Deci, cred că o să fac pereții din cobblestone. Nu. Fac din stone pentru că stone e super tare. Stone și wooden planks și mai duc după wood. S-a făcut și zi, ce tare. Și am și copaci aici. Am nevoie de wood, am nevoie. Da, și mi-am mai făcut un shovel din piatră. Pentru că mi se terminase la ce fel am săpat cu el. Cu ea, mă rog. Și, da, cam atât. Video a ajuns la 13 minute. Deci mai avem doar 2 minute de discutat. După aceea ne vom despărți. A sunat cam ciudat. Da. Stres. Wow, cât wood am luat. Prea mult wood. N-am ce faci cu el. Prea mult wood. Prea mult wood. Nu. Mai las 30. Ok. Și ăsta acolo. Ca să facem stone. Și mai mergem după stone.
pentru că avem nevoie de mult stone ca să împrejmuim toată casa de stone. Și foarte mulți saplingi și un apple. Și multe torc. Doamne, ce engleză. Englez de baltă. Da, replantăm. Bă, că saplingi cad. Lol. Punem în jurul casei pentru că avem nevoie. Bun. Bă, frate, că saplingi. Ce-i cu ploaia asta de saplingi? Când ai nevoie nu scade niciun. Da. Dar doar asta a fost și pentru astăzi. Doar asta. Deci, nu uitați să dați like, comment și subscribe. Și mulțumesc că ați urmărit primul episod din Survival Cubecraft. Eu am fost sincron și acesta a fost videoul meu. Pa, pa!